Bună, dragilor! Bine ați venit la un nou tutorial la Creează împreună cu ele. În acest tutorial am să vă prezint două idei practice și foarte ușor de realizat pentru sărbătorile de iarnă. Pentru acestea am folosit următoarele materiale: carton, fetru, cont de brad, margele și vopsea acrilică. Vă doresc o vizionare plăcută!
Dragilor, aici se încheie acest tutorial. Sper că a fost interesant, v-a inspirat și vă va ajuta în creațiile voastre minunate pentru sărbătorile de iarnă. Dacă v-a plăcut, nu uitați să-mi spuneți părerile voastre în secțiunea de comentarii. Dacă vă place conținutul canalului meu, abonați-vă și nu uitați să activați clopoțelul de notificări. Vă pup și vă îmbrățișez cu drag până la următorul tutorial.